Reduce cartul la Tovlevici. Foarte rar l-am văzut centrând sau pasând cu piciorul drept și acum a optat pentru o pasă cu exteriorul piciorului stâng. Raul Rusescu, este golul de 3-0. Da, iată, vorba de numere de virtuozitate. De această dată a ieșit la rampă același Raul Rusescu. 17 goluri în 18 partide de Liga 1. Raul Rusescu este smoking hot, cum spun americanii. Nu poate fi oprit, pentru că vorbeai de pauză, Cătălin. Vă anunț că în pauză la GSP TV, Costin Deșliu vă așteaptă cu emisiunea Meciul Zilei. Avem reacții după această primă repriză. Haideți să revedem golul. Două driblinguri cu spatele la poartă, a venit și cel de-al treilea și a urmat șutul care nu i-a dat nicio șansă lui Alberto Cobrea. Magistral s-a descurcat. Trebuie să folosim și astfel de adjective atunci când golurile le impun. Raul Rusescu a rămas și calm, l-a și fătat în momentul șutului pe Cobrea. Este balsam pe rană pentru Steaua acest meci de la Chiajna după